Salut lumea, eu sunt Sebi, iar împreună cu prietenul meu Alex o să facem un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Da, trebuie să mă mai... mai stupide care ne ajută. O să facem pe Survivor Infinite, pe Outward. Da? Boy, mă, ce... N-ai ți-ai pus. What the heck? Nu ți-ai pus, bă. Boy. Ok. Hei, Sebi. Bă, Sebi. Ce? Mă poți să-mi trei bună, ne trebuie copii. Ok, găsim noi faci. Uite-mă acolo cu o tavoare. Uite, mă sunt. What the hell? După aceea mergem în mine, da? What the hell? Stai, mă, așteaptă. Eu merg pe așa. Da. Bă, vezi mai unul lângă. Da? A venit un nou membru la noi în grup, să zic așa, noi pe canal. Îl cheamă Andrei. Dar nu mai știu sigur, parcă The Game 208 sau 204. Nu mai știu sigur. Vă spun și în acest episod și în Happy Wheels care l-am postat. Scuzați semnalele sonore din spate, nu văd. N-am să fac, stau la țară și... Da. Oh, scuzați. Am calitatea de filmat destul de bună. Poate dacă o strâng în jur de 50 de abonați, poate să filmez HD. N-are să filmez HD dacă am doar 3 abonați. Așa. Da, în legătură cu nou. Da, e un YouTuber bun. Eu, da, îl consider un YouTuber bun. Are în jur de 50 de abonați. De 50 de abonați. Vă rog să mă scuzați cu promovarea de azi. Astăzi aia a fost o prostie. Bine, nu făcută de mine. Făcută de Florin și de Andrei. A fost o prosteală așa, nu știu. Așa, Iurea. Ce? În pădure. A fost o prosteală așa. Munte suntem. După munte, Thailand. A fost o prosteală așa. Impetia Robit. Fratele meu numărul 1, deci te rog scuze. Îți cer scuze. Eu nu ți-am făcut nimic, nu ți-am zis nimic. Dacă crezi că ți-am făcut de ceva, ești prost rău. Nu ți-am zis nimic. Ți-am zis dacă că ești buran de... Și da, i-a răspuns, stai că te văd, gata. I-a răspuns lui Andrei, lui la întrebare, că am pus acolo că fac Q&A, nu știu câte întrebări. Îți plac portarele? Știți că da, și cred că îți place lui, bă, de așa. Ce-i aici? Bă, ești de aici. Păi de ce? Că eu am făcut ăsta. Unde e putul ăsta? Ești aici. Eu te-am făcut ăsta. Și uite că eu am început sale. Și nu mai văd Google și... Păi ești de aici. Păi nu pot. Capoți. Cum? Sparge-te. Nu. Stai să faci. Trebuie să intri repede. Da, vei făcut mă. Da. Așa. Ești de aici. Păi nu poți. Uite că te-am făcut de gaură acolo. Ești tu. Dă-mi copac așa. Ieși. Hai, ieși. Bine, mă lasă. E copacul tău, dacă eu am sărit pe el și l-am luat pe sigur, așa o să fac și eu. Păi stai copacul meu, eu l-am luat de aici. Te-am așteptat pe Și nu tine. intri în copacul ăsta. Uite. Cu eu nu. Da.
mică ceartă, scuzați. Imperial, dacă vrei, te invit aici să te alături la noi pe canal și să... Da? Și oricine care stă, hai că dau localitatea, Ghirdovei, și vrea să se alăture la mine, să intre pe Facebook și să vorbească cu mine și mai vedem. Poate o să fac și o serie, dacă vreți, și lăsați comentarii, poate să fac o serie de Agario. Da, jocul e destul de bun. Bunicel, să zic așa, dar nu prea are grafica asta. Eu poate o să fac, da bine, o să merg cu Bandicam-ul sau Action-ul. Poate o să fac și o serie de LOL, League of Legends sau Worldcraft, nu știu sigur. Poate o să fac și o serie de Worldcraft împreună cu Alexandru Raid sau ceva, bine. Știu, mâine, în seara aceasta o să mai postăm cu Alexandru un joc și o să-l postez chiar acum. După seria aceasta, această mapă o să fie, o să o folosesc doar eu cu Alexandru. Această mapă, nu știu să zic, what the heck. O să folosim de noi doi și o să ne facem noi aici câte posibil. A venit. Mare și na. Vorbește. N-am ce să fac. Puțin mai... Hai tâmpiți, vreau să zic. Așa, Alexandru e singurul vecin care nu sunt ca ei. Da? Nu știu dacă o să termin casa în acest episod, da, până o să, că Alexandru v-am zis, doarme la mine seara aceasta, parcă am mai zis într-un video, în acel tutorial sau nu știu. O să mai postăm niște gaming. Nu mă? Da. Poate mai postăm Minecraft și poate o să mai găsim și alte jocuri. Bă, ce faci cu crafting table-ul acolo la mine? Fă-ți-mă de astea. Două capuri de lângă. Tu stai în acolo, da? Uite, am folosit 4 de bucăți pentru casă. Eu am 48. Bine, fără acoperiș. Bună! Da. Poate o să postez și ceva... mă gândeam la... cred. Dar nu știu, nu prea... da, la 20 de abonați, în jur de 20 de abonați, o să fac cu Andrei și cu Alexandru, dacă Alexandru o să vrea. Ce? Să facem provocări de bune. Da. O să facem provocări de bune. Așteptăm rândurile la voi. Și chiar și acum, dacă voi să facem provocări de bune, așteptăm comenturile, nu știu, dacă prindem provocare, o facem amândoi pe chat. Dacă ești eu puteți să-mi dai o piscină. Mai puteți să-mi dați să fac ceva.
necesar să fac aici bachet, nu știu, orice. Da, eu nu am pretenții să am prea mulți abonați, dar am canalul de ieri și nu am pretenții. Hai... Da. De ce nu ca să nu știi? Aceasta a fost episodul de azi. Am fost Edin, prietenul meu Alexandru. Vă pupăm. Bye bye.